Și ce slujitor mă când că am vorbit foarte frumos, eu fac am emoții. Și dumneavoastră, pentru că ați venit și ați rupt din timpul dumneavoastră și ați putea să ne întâlnim, stăm lângă o carte care s-a făcut greu. Începând cu anul 1983, când am trecut prima dată pragul activ în canale și când am găsit prima dată numele care nu era cunoscute. Numele care deschidea un nou orizont. Și eu aveam senzația că am descoperit un continent nou care se cheamă Bătăna. Și acest continent trebuia populat cu oameni și anume cu personalități. 99 a fost anul care am suportit mare de val al iubirea naționale și era o mare necesitate sau o mare cerere de personalități. Era un gol mare. Și acel gol trebuie acoperit. Acest gol a rămas și în zilele noastre. Și criza în care noi trecem actualmente este legată tot de personalitate. Vreau să spun că această carte, sau aceste cărți, mai bine zis, m-au ajutat pe mine. De ce? Pentru că, în intermediul lor, am făcut cunoștință cu oameni foarte interesanți. Nu la Nostiere, Suzana Stiere. Am întâlnit la Paris, am stat la un restaurant foarte frumos, la o masă foarte frumoasă, cu niște amintiri foarte frumoase. Cu o video creat, m-am întâlnit în Canada și acolo am văzut arhiva lui Brabi, la familia Brabi. Și am găsit o frază foarte dureroasă, că Nina Brabi îmi spune că fiul meu e căsătorit în Hong Kong, cu chinezoaică, nepoata nu știe românește, și nu știu dacă îi trebuie cuiva această arhivă care rămâne în urmă. Am făcut copii, cât s-a putut să faci copii în această arhivă și parțial am publicat-o. Sunt în această carte oameni sau teme care trebuie continuați. Și cei care vin din urmă vor continua, când este necesar ca acest lucru să facă, pentru că avem nevoie să acoperim pietrele albele istoriei noastre. Un singur exemplu. Nicolae Alexandrie a fost un om foarte interesant. A fost președinte de fața țării, de vârstă de fața țării. A fost omul care vrea să vină Tolstoi în 1910, când a fost de acasă. Să vină la Voronovița, la mușeia lui Tolstoi, lui Alexandrie, și treacă ultimii ani de viață. El a avut un fiu, Lev, în numele lui Tolstoi, care a fost redactor și liderul de opinie a ziarului, a revistei Fratele de Serania. Era un oponent al tatălui său și a scris o carte foarte interesantă împotriva înțelegerii românești, Bisarabia și Bisarabia Cotros. S-au întâlnit în Elveția, tata și fiul, și după aceasta fiul a fost lichidat. Este o temă care trebuie continuată. În fiecare caz aparte, găsim elemente care trebuie continuate. Și sunt sigur că vor găsi oameni care vor face acest lucru. Pentru că nu există goluri în istorie, nu există goluri în natură. Aristotel spunea că golurile în natură se completează. Și eu sunt sigur că vor fi completate. Ce aș vrea eu încă de la aceste cărți? Sunt trei volume care reprezintă sau vor prezenta 100 și ceva de cărți. Nu este mult. Dar este ceea ce mai e important în această serie de 100 volume. Și în fiecare din aceste biografii există un destin. Un destin care este o lecție și această lecție trebuie în sfârșit. Trebuie să iubim acești oameni. Trebuie să-i respectăm, să-i făcăm cinstea, chiar și celor care sunt oponenții noștri. Pentru că de la ei învățăm cum nu trebuie să fie. Este important acest lucru. Vreau să am puteri să scriu volumul 12, volumul 13, 14 și 15. Dacă să reușesc, eu sunt un optimist, Gheorghe Ierzan Rând. Dar ideea celor trei volume a înțeles cu Gheorghe Ierzan în 2007. Și noi acolo am convenit că ar fi foarte bine ca păsarea din construcție să fie trupată în trei sau în patru volume. Și eu am fost pentru patru, ca orice autor lacom,
El a fost pentru 3 ca și doar foarte bine. Mulțumesc mult, Iurie Colesnic.